Românii, țară, punte între Orient și Occident, punct de răscruce între Europa Centrală și cea Orientală, Românie pe care tradiția o numește cu frumosul titlu de Grădina Maicii Domnului. Emoții, lacrimi de fericire, unitate, entuziasm. S-a întâmplat acum 20 de ani când, în România, a pășit pentru prima dată un suveran pontif. A fost un moment unic pentru că, până atunci, niciun papă nu a mai vizitat o țară predominant ortodoxă. A fost un moment unic pentru că, la 10 ani de la Revoluție, România era în sfârșit unită. Ortodoxi și catolici, deopotrivă, au asistat la un discurs care a schimbat destine. Zilele acestea, Papa Francisc poposește pe pământ românesc. Se întâmplă la fix 20 de ani de la vizita Papei Ioan Paul al II-lea. E o vizită istorică, exact ca cea din 1999. Cea de acum două decenii a fost plină de emoții, de premiere. Ajuns în România, primul gest al Papei Ioan Paul al II-lea a fost să sărute pământul românesc. Se întâmpla într-un context geopolitic extrem de complicat. În Kosovo, forțele sârbe și iugoslave se luptau deja de mai bine de 3 ani cu armata de eliberare din Kosovo. Președintele României de atunci, Emil Constantinescu, a venit cu ideea să medieze acest conflict cu ajutorul suveranului pontif. Și întâlnirea istorică ce a urmat nu făcea parte din programul oficial al Papei, acesta a acceptat, așa încât, la o lună de la vizita din România, s-a tras ultimul foc de armă în Kosovo. În țară, lucrurile stăteau și mai rău. Regimul comunist a lăsat în urmă rănii pe care Papa Ioan Paul al II-lea avea să încerce să le vindece. Deși ierarhii ortodoxi ar fi vrut ca vizita suveranului să se oprească la granița Bucureștiului, acesta a insistat să viziteze și Transilvania. Presa a vuit atunci. Dorința ortodoxilor de a limita vizita papei era justificată de o frică absurdă. Cele două biserici, catolică și ortodoxă, erau dezbinate, totul din cauza regimului comunist care, în 1948, a interzis Biserica Română Unită și, astfel, multe biserici greco-catolice din Transilvania au fost transformate forțat în biserici ortodoxe. Ierarhii ortodoxi se temeau astfel că o vizită a pontifului în Transilvania ar aduce cu sine și pierderea acelor lăcașe de cult. Din fericire, discursurile papei au schimbat definitiv relațiile dintre Biserica Catolică și cea ortodoxă. Mai ales primele vorbe ale suveranului pontif au mișcat milioane de români. Ajuns la pupitru, papa a surprins audiența. De ce? Pentru că atunci când nimeni nu se aștepta, a început să vorbească în română. Vin la tine, în numele lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, și al prea Sfintei Fecioare Marie. Timp de 3 zile, prin vizitele sale, suveranul pontif a încercat să transmită un mesaj de unitate, mesaj care, în 2002, a devenit real prin semnarea unei declarații comune între Vatican și Biserica Ortodoxă și prin care cele două biserici și-au exprimat dorința de a face pași concreți pentru îmbunătățirea relației dintre ele, primii pași de după Marea Schismă de acum mai bine de 1000 de ani. Cu ajutorul lui Hristos, vei fi protagonista unei noi perioade de entuziasm și curaj. Vei fi națiune prosperă, pământ roditor de bine, popor solidar și făcător de pace. Vizita Papei Ioan Paul al II-lea din anul 1999 a fost marcantă pentru țara noastră. Pentru prima dată, după mult timp, 1 milion de români au aclamat timp de 3 zile unitate. Momentul a rămas și va rămâne pentru totdeauna înscris în paginile de istorie. Aceasta a fost povestea primei vizite a unui suveran pontif în țara noastră. Până data viitoare, vă doresc multă înțelegere, unitate, iubire!